16 octombrie 2025. Recoltăm astăzi ultimul măr de nevadă. Am recoltat Florina, Golden, Star Crimson, iar acum ultimul măr, un soi mai puțin cunoscut, dar foarte productiv. Este vorba de London Pepin, un soi de măr foarte productiv, foarte rezistent. Merele sunt dulceașoare. O caracteristică a acestui soi este stratul de ceară de pe suprafața fructelor. Fapt care face să le protejeze împotriva deshidratării. Soiul rezistă până aproape de luna mai în condiții normale de păstrare, unde au mai crăpat de la ploaie, dar pe ansamblu este un soi care nu te lasă la greu. Acolo am o ramură de Florina. Foarte încărcat. London Pepin, un soi puțin cunoscut în România. L-am luat întâmplător, dar foarte, foarte mulțumit de el.